Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la o porție de pilaf de orez cu carne de porc, o rețetă gustoasă, sățioasă și ușor de făcut. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le aveți scrise detaliat în descrierea videoului, dar și în rețeta de pe blog, rețeta al cărui link îl găsiți tot la descriere. În primul rând, am aici niște carne de porc, recomand o carne cât mai macră, fără grăsime. Pulpa e ideală la această mâncare. Carnea am tăiat-o cuburi cât să poată fi luate în vârf de furculiță și cu prosop curat sau șervețele absorbante de bucătărie uscăm bucățile de carne de umiditatea în exces. Într-o cratiță încăpătoare înfierbând 3-4 linguri de ulei, adaug carnea și o călesc, amestecând mereu pentru a nu se prinde de bază. Acum cred că vă dați seama de ce am înlăturat mai înainte umezeala de pe bucățile de carne. În primul rând pentru că umezeala aceea ar fi provocat o împroșcare necontrolată a uleiului fierbinte și în al doilea rând, rumenirea merge mult mai bine dacă umezeala este cât mai redusă. Voi căli carnea încă un sfert de oră. Pentru a preveni arderea, o să amestec mereu și potrivesc focul, în așa fel încât mâncarea să se gătească constant la foc iute, dar fără tendința de a se arde sau uleiul să fumege. Cu alte cuvinte, în această perioadă este nevoie de supravegherea noastră constantă. Când carnea s-a rumenit suficient, adaug sare, piper și o jumătate de linguriță de chimen. Adăugăm apă cât să acopere carnea cu un deget, punem capac și lăsăm să fierbă la foc potrivit până carnea este moale și practic este gătită. Între timp ne ocupăm de legume. Am curățat, spălat și tăiat mărunt 2 cepe. Și un ardei roșu. Puteți de asemenea pune și un morcov dacă doriți, eu una nu am pus. Într-o cratiță încăpătoare cu capac etanș, cratiță în care intenționez să gătesc pilaful, încing 2-3 linguri de ulei, adaug ceapa și o călesc la foc potrivit până se înmoaie și capătă un aspect translucid. Când ceapa este gata, adaug și ardeiul și îl gătesc amestecând mereu până se înmoaie. E momentul să adaug orezul. Cel mai bun orez pentru pilaf e cel cu bob scurt. Eu aveam un rest de orez cu bob lung și m-am hotărât să-l folosesc, să nu încep o altă pungă. Eu nu clătesc orezul, voi dacă doriți puteți clăti, dar în niciun caz nu lăsați la înmuiat, deoarece timpul de preparare va fi diferit și se va înmuia prea mult la final. Când orezul capătă un aspect translucid, e momentul să adăugăm carnea, bine strecurată de apă. Mai călesc 2-3 minute, după care adaug lichidul. La o cană orez e nevoie de 3-4 căni de apă. Eu din practică am constatat că 5 căni este cantitatea perfectă. Prima cană voi pune din lichidul în care s-a gătit carnea, după care voi completa cu apă. E important să gustați înainte din lichidul de carne. Dacă detectați și cel mai mic gust de ars, nu mai folosiți ca să nu stricați gustul pilafului. După ce am adăugat tot lichidul necesar, aștept să dea în clocot. Gust ca să văd dacă mai este nevoie de sare
Este bine să știți că ce gust are lichidul, acel gust îl va avea și pilaful. De aceea e important să gustați și să potriviți gustul, mai ales cu sare. Mai gust o dată și după ce m-am asigurat că mâncarea este asezonată cum trebuie, am potrivit capacul etanș peste cratiță și am băgat totul la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru circa 30 de minute. Pilaf poate fi gătit și pe aragaz, dar e un risc mai mare să se ardă. La cuptor se prepară fără să necesite supraveghere constantă. Și mâncarea noastră este gata. Trebuie să o lăsăm încă circa un sfert de oră să se așeze aromele. Vom amesteca în pilaf pentru ca lichidul ce a mai rămas să se redistribuie în vas și să fie absorbit de orez. Și pilaful nostru este gata de savurat. Presărat cu nițică verdeață, este sățios și gustos. O mâncare perfectă în orice zi a săptămânii. Pentru alte sfaturi cu privire la prepararea unui pilaf gustos, vă invit să vedeți și rețeta mea de pilaf de orez cu pui, în care m-am concentrat pe detaliile legate de prepararea unui pilaf la cuptor. Mă bucur tare mult că am gătit azi împreună, știi că mă simt onorată ori de câte ori alegi să gătim împreună. Îți mulțumesc călduros pentru comentarii și mesaje. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!